Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod este ultimul clip din 2022. La noapte este Revelionul și sper că anul 2023 să fie un an foarte bun pentru mine. Cu ocazia asta vreau să vă urez să aveți parte de un an nou fericit, să fiți iubiți, sănătoși și să fiți alături de familie și cei dragi, pentru că cei dragi contează și familia vă iubește foarte mult și să fiți alături de ei și să-i mulțumiți lui Dumnezeu că sunteți așa cum sunteți și că sunteți sănătoși, că sănătatea este cea mai importantă. 2022 pentru mine a însemnat un an nu chiar foarte bun. Am avut și câteva zile ghinionise în acest an, dar am avut și câteva realizări. Una din ele este și obținerea permisului pentru profesioniști. Mi-a ajutat Dumnezeu să obțin și acel permis, pentru că de mic mi-l doream. 2022 nu chiar a fost așa un an reușit pentru mine. Nici pe YouTube nu prea am avut content așa foarte mult, nu prea am avut așa stări de bine să filmez sau ceva de genul. Am avut și câteva zile pline cu ghinion, așa să zic, în acest an. Nu prea a fost un an bun așa pentru mine 2022. Sper că anul ce vine să fie un an foarte bun și, nu știu, să fiu așa, nu știu, să mă simt bine, să am câteva realizări și în anul ce urmează. La noapte este Revelionul, intrăm în noul an. Eu de Revelion, de felul meu, nu prea am nici mulți prieteni, dar prefer ori să stau cu familia acasă, ori să ies pe undeva prin oraș. Diseară o să mă duc cu câțiva prieteni pe aici, prin Crâng, pe la mine, prin Buzău, pentru că anul trecut am fost cu niște prieteni și cu familia pe platou, fix în centrul și în centrul orașului, și acolo s-a făcut în an de an petrecerea aceea de Revelion, unde sunt invitați cam toți buzoienii din oraș, gratis, așa, iar anul ăsta, fiind centrul orașului în reparații acolo în lucru, petrecerea de Revelion se va ține în Crâng, acolo fix la, în mijlocul parcului Crâng, și am zis să mă duc și eu cu familia și cu câțiva prieteni acolo, că nu vreau nici să stau acasă. Și cam asta va fi noaptea de Revelion pentru mine. Nu prea mă bucur așa eu, de felul meu, nu prea am făcut chefuri de astea așa de Revelion, adică nu umbl așa, nu știu, prin cluburi sau chestii de astea cu mulți prieteni. Am și eu câțiva prieteni, așa să zic, nu chiar mulți. O să mă duc și eu pe acolo, probabil o să vă filmez și o să vă pun în continuare acestui clip, deci rămâneți până la capăt. Și cam asta va fi intrarea mea în noul an, așa, sper să fie un an foarte bun, cât pentru mine, cât și pentru voi. Și cam asta a fost și 2022, v-am spus, nu prea a fost un an bun așa pentru mine, să-mi lăsați și voi în comentarii cum a fost pentru voi. Pentru mine nu prea a fost așa bun, dar na, asta e, să zicem că așa a fost să fie, și sper ca noul an să fie destul de bun pentru mine cât și pentru voi. Eu am fost Cosmin, asta a fost ultimul clip de pe acest an, voi probabil că o să vedeți acest clip pe 1 ianuarie, asta e, Doamne ajută, sperăm ca noul an să fie un an foarte bun pentru toată lumea. Salutare! Și bineînțeles vor veni multe, multe alte proiecte, pentru că Buzăul trebuie să fie și să devină unul dintre cele mai importante orașe din România. Ne-am luat acest angajament și muncim cu toții și dumneavoastră și noi la primărie să putem face față provocărilor și Buzăul să se dezvolte. Nu se poate altfel, pentru că trebuie să încercăm să rămânem cât mai mulți acasă. Și ce pot să vă spun acum, la început de an, nou an, vă doresc la mulți ani și dumneavoastră de aici și tuturor buzoienilor din toată Europa și din toată lumea, pentru că cu toții suntem o singură comunitate, o comunitate de buzoieni care ne respectăm unii pe alții și sunt convins că putem progresa împreună și să avem cel mai bun loc din lume aici, la Buzău, cel mai iubit. Când începem? Doamne ajută, acum când să începem, domnul primar, eu am pregătit această cupă pentru dumneavoastră. Suntem la 28 de secunde, 26, suntem pregătiți? Mai avem. Desfacem și șampaniile! Desfacem, iau și eu un pahar să ciocnesc cu dumneavoastră. Am la dispoziție și multe șampanii. Doamne ajută, mai avem 20 de secunde. Ne pregătim pentru un minunat foc de artificii, care va porni de undeva din spatele nostru. Domn primar, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.